Ana, la nasul Paru. O plajă cu multe scoli și un pescăruș care mirește. Am să citești o poeziile pe care le-am scris la amândouă, pe care le-am scris la această imagine. O scoică la marginea mării. Caii sălbatici ai cerului aleargă marea. Apare în flăcări de astru și arată culoarea o scoică adânc ancorată la mintile ascunse. Se sfarmă în foc. Un pescăruș, din nisipuri aprinse, agață în cântec de ghiob glasul unei mierle. Ecoul valului, ce-n vârbie glezna unei perle. Se sting în amurg poveștile de-o seară. Se adună în căușul palmei ei, ecoul de vară. Agonisea la mâni. Se duce iar apusul printre comori marine. Valul căzut în toamnă se neacă în destine, pe plajă. Captura-i deasă o zbândește lung pe mar. Peste umărul serii privește des, prelung, în sunetul de scoici portocalii, agonisea la mâini, duce dorul de lună, ascuns în ochiul serii, în ochiul zării, după soare apune, căzând în super lună, doar pescărușul, singur, le spune noapte bună, rotind peste cochilii și meci cu gust de vară, a câta oară-i, Doamne, Doamne, a câta oară?